10 oițe somnuroase, o carte de Franziska Gem și Marina Rachner. 10 oițe jucau fotbal cu un cântare. Aveau o varză în loc de minge și o loveau din ce în ce mai tare. Driblau, faultau, strigau în gura mare. Dar oaia cea albastră, ca portar, se plictisea, căci mingea niciodată nu ajungea la ea. S-a culcat în iarba umedă de rouă și, din 10 oițe, au mai rămas doar 9. 9 oițe voioase de bal s-au costumat, într-o poiană mare cântând s-au adunat. Umăr la umăr au chiuit și au dansat, dar oița albă s-a uitat la ceas. A spus, noapte bună, eu acum vă las. Și din cele 9, doar 8 au mai rămas. 8 oițe s-au apucat să joace teatru pe o estradă. Mulți spectatori s-au adunat ca să le vadă. Au interpretat piesă după piesă, fără încetare, dar oița brună a obosit tare. L-a lăsat acolo și s-a pierdut în noapte. Și, din 8 oițe, au mai rămas doar 7. 7 oițe au țopăit prin paie cu avânt, dar oița turcoaz și-a luat prea tare avânt, s-a prins de-o cracă, a căzut și așa de tare s-a lovit că atunci când s-a ridicat, pur și simplu a amețit. A spus, merg să mă culc acolo, lângă casă. Și din 7 oițe au mai rămas doar 6. 6 oițe au făcut prăjiturele. Au frământat aluatul în 2 castronele, dar oaia mov a luat aluatul dulce și l-a turnat pe o planșetă. A lins castronul și l-a pus în cap, ca pe o bonetă. Apoi a adormit pe loc, fără de glas. Și din 6 oițe, doar 5 au mai rămas. 5 oițe pe un deal, râzând sau cățărat, pe pungi de plastic, ca pe un topogan s-au dat. Pe coasta înierbată alunecau vijelios, dar oița neagră s-a culcat pe jos, în valea largă ca un anfiteatru și din 5 oițe au mai rămas doar 4. 4 oițe săreau cu parașutele cu multă înflăcărare. Urechile le fluturau în zbor și dădeau tare din picioare. Oița roz s-a întins agale pe un nor moale și pufos și n-a mai coborât cu celelalte până jos. Ploapele s-au închis lin pe ochii grei și din 4 oițe au mai rămas doar 3. 3 oițe se bălăceau în cadă după plac. Au luat cu ele o rățușcă de cauciuc și un colac. Au umplut cada cu clăbuc și spumă albă parfumată, dar oița roșie a adormit deodată. Visează acum că este pe un vapor și se îndreaptă spre o pășune nouă și din 3 oițe au mai rămas doar 2. 2 oițe s-au jucat pe malul unui lac, cu un șoricel, cu un gândecel și cu un brotac. Au împletit cununi din albe floricele și au cântat mai multe cântecele. Oița verde, obosită, a făcut sub plopi popas și astfel numai o oiță a mai rămas. O oiță galbenă, singură, sub bolta înstelată, împletind un pulover, asculta îngândurată, cum țârâie grerii de zor, fără încetare. Vedea pe cer și stele căzătoare, dar somnul a cuprins-o dintr-o dată. Acum doarme și ea, adânc, în iarba miresmată. 10 oițe dorm alături, în liniștea târzie. În vis văd flori pe munte și trifoi pe câmpie. Bufnița le veghează cu grijă din copacul ei. Așa dorm și în pătuțuri copiii mititei. Dar, când razele de soare vor goni noaptea întunecată, spre noi jocuri și pozne se vor porni pe dată. Abia aștepți următoarea poveste? Abonează-te la canalul de YouTube Totul este posibil pentru a primi o notificare când publicăm noile episoade. Noapte bună, copii!